Cred că doar prin cultură. Adică să fim foarte bine informați despre istorie, ce era apreciat înainte, ce nu era apreciat. Iar acum noi, din punctul meu de vedere, suntem o nație de oameni foarte grăbiți, iar un lucru bun început am vrea să se termine imediat, cum ar fi o casă. Cine își face casă, imediat s-o vadă la gata. Iar imediat la gata nu se face lucru manual. Imediat la gata, cum ai spus, gardul imediat metal, l-a făcut, termopan, rigips, a ridicat casa. Așa pe când o casă din lemn, gen casele hobiților sau casele din Bușteni, sunt un pic mai, necesită un pic mai mult timp, mai multă atenție, tratamente anuale, poate lemnului, tratament ignifug, fungifug, Da. sunt altele. Dar eu încă, ușor, ușor vom aprecia și noi lucru manual. Deja românii, din punctul meu de vedere, încep să aprecieze obiectele vechi, obiectele țăranilor de demult. Și încet, încet va ajunge și la lucru manual. Când lemnul este complet uscat, conform cărților se spune că lemnul se usucă cam 5 cm pe an. Deci dacă avem o scândură de 5 cm, ea s-ar usca într-un an. Dacă avem bușteanul ăsta de 30 cm de diametru, dar raza este de 15, cam în 2 ani de jumătate ar fi uscat complet. Iar când este complet uscat, abia atunci eu aplică lac pentru exterior. Și este o sculptură care va dura 10 de ani. Salut, sunt Marius Apostol și urmărești un nou episod al podcastului Despre Tine. Astăzi vom purta o conversație cu un tânăr extraordinar ce a adus sculptura în lemn peste hotarele țării, în Regatul Unit al Marii Britanii. Însă nu voi dezvălui mai multe, ci îl voi lăsa pe acesta să ne împărtășească povestea sa. Sorin Iosifescu, bine te-am găsit! Viața și bine ai venit! Sorin, aș vrea să începem cu începutul, și anume, când a fost momentul în care tu ai descoperit această înclinație către pasiunea ta privind sculptura? Și iată, nu orice fel de sculptura folosind drușba. Cred că a început de la o vârstă foarte fragedă, abia am 10 sau 11 ani și unde când am urmat o școală de desen și sculptură în orașul în care m-am născut, și anume Galați. Scurtă perioadă, doar 2 ani de zile, dar apoi toată viața mea a luat-o cu totul altă întorsătură, total paralel cu arta. Campion național, spune-ne puțin și despre acest lucru. După acea școală m-am înscris la halteri. Ok. La noi în Galați este foarte popular, datorită președintelui Federației Nicu Vlad. Este un sport foarte popular la noi în oraș. M-am înscris la halteri, am urmat această cale timp de 9 ani. 9 ani de zile. 9 ani de zile. Am fost un pic talentat și acolo. De dovadă, după primul an, am fost trimis la lotul național la Bistrița, în Săut. La vârsta de 17 ani am ieșit campion național la categoria mea, și atunci 77 de kilograme. Iar greutatea pe care ai ridicat-o? La stilul aruncat a fost de 130. Deci 77 de kilograme, 130 de kilograme ridicate la stilul aruncat. Mi se pare extraordinar. Care a fost motivația pentru care ai încetat această carieră, acest parcurs? Am tot continuat cu această cale pentru că mi-a plăcut foarte mult. Mi-a plăcut foarte mult sportul, mi-a plăcut să predau cuiva, să văd ce este de pe mâna mea. Îmi place chestia asta de a vedea urmările de pe mâna mea, cam în orice domeniu. Am urmat liceul sportiv în Galați, apoi școala de antrenor la București. M-am făcut antrenor, am început voluntariat la sala în care unde făceam și unde practicam și sportul. Am avut o grupă de copii, cam 9. I-am antrenat cam 2 ani de zile, iar apoi am decis că trebuie să fac altceva, că nu s-a putut un job direct, nu era momentul atunci.
Acela a fost momentul când ai decis să-ți iei familia și să treci peste hotarele țării? Da. Da, am venit în Anglia, aproape ca orice român, datorită multor nevoi, inclusiv cea financiară. Și am decis să rămânem pentru nu știm cât timp, nu știu, să rămânem pentru o perioadă. Este o călătorie, așa este cum pentru toată lumea, e o călătorie, știi că la un moment dat vii, poate zici că vii pentru o anumită perioadă, intervin anumite lucruri și nu este niciodată ceva fix, ceva stabilit. Dar să facem introducerea către opera ta de artă. Iată, avem câteva exemplare aici. Acesta primul este un, cum l-ai denumit tu? Este un pitic de grădină? Da, un vrăjitor, eu știu, da. Gandalf din Stăpânul Inelelor? Sau... Seamănă așa când te uiți la el. Un pic, da. Da. Animăluții, uși. Aici, noi venim din România, eu prefer urs, îmi place foarte mult, pentru că noi avem foarte mulți urși sălbatici. Cred că suntem încă numărul unui european. Cred că suntem, da. Cred că suntem. Englezii preferă foarte mult bufnița, că ei consideră că aduc noroc. Am înțeles. Consideră că este o pasăre inteligentul pădurii. Au ei poveștile lor. Am înțeles. Spre exemplu, un urs care oarecum reprezintă țara noastră, reprezintă comunitatea din care cu toții venim. Cât durează realizarea unui astfel de exemplar? Aici trebuie o mică povestioară. Când merg la show-urile aici în Anglia, că frecventez foarte multe show-uri în Anglia, această întrebare o primesc frecvent. Cât durează? În cât timp faci? Că lumea imediat tind să calculeze cât timp îl fac eu, câți bani câștig, imediat fac tranziția. Dar eu le răspund așa, după aproape 9 ani de practică, normal că durează un pic mai puțin față de prima zi. În prima zi, primul urs al meu care l-am făcut a durat toată ziua. De dimineață până seara. Și fără pauze, așa, foarte lungi. Iar acum durează cam tot la fel, doar că detaliile sunt altele, poate și statura este alta. Primul meu urs a avut undeva la 60 cm. Ok, iar acest exemplar cred că are mai bine de un... Are cam 1,20 m. Ok. Lucrurile s-au mai schimbat. Timpul, într-adevăr, s-a mai scurtat, dar au intervenit detalii, tratamente, orice care mănâncă timp. Automat. Deci, pe scurt, dacă ar fi în momentul de față, bineînțeles, și era la un moment dat, era un maestru și vine un discipol și îl întreabă, maestre, cât timp îți ia să împlinești această sarcină? Și el se uită și spune, păi, mi-a 20 de ani. Și eu se uită, cum 20 de ani? Că eu te-am uitat și am 20 de ani cumulați în timpul pe care tu îl vezi în momentul de față. Pentru Așa trebuie să răspund și eu, cât timp ia, 9 ani. Cam așa e situația la toți. Ei, dar uitându-ne la acest urs, spre exemplu, intrând puțin în detalii, poate că sunt și alții care au această înclinare și au această plăcere către sculptura în lemn și de ce nu folosind, iată, drujba. Care ar fi câteva sfaturi, câteva indicații pentru cei care și-ar dori să facă sau să încerce, au un lemn acasă, spre exemplu, și și-ar dori să încerce și, uite, am văzut în podcast, aș vrea să încerc și eu. Sfatul meu primar ar fi atenția. Neavând niciun antrenor, tu ești propriul tău antrenor. Tu trebuie să te ferești singur de incidente, tu trebuie să ai grijă asupra ta. Drujba este un instrument foarte bun, foarte folositor, foarte util, dar poate să fie și foarte periculos. Foarte. Într-o fracțiune de secundă poți să rămâi, ferească Dumnezeu, fără unele părți ale corpului. Categoric. Eu n-am avut niciun antrenor, am urmat doar YouTube. YouTube, am căutat, am cumpărat scule, iar am început doar să practic, că repetiția, practica te face perfect. Da, după YouTube m-am inspirat și încă o aplicație foarte utilă, Pinterest. În rest, doar practica mea a fost. Am înțeles. 9 ani de practică. 9 ani de practică. 9 ani de practică, continuă perfecționare, analizezi ce ai făcut, poate
nepotrivit în momentul respectiv, o greșeală din care înveți, pentru că e inevitabil. Indiferent ce ai face, trebuie să treci prin acele greșeli. Da. Acele greșeli sunt stâlpi, sunt piloni pe care tu... Important este să te întrerupi, important este să-ți dai seama de ele. Așa este. Că dacă faci greșeli și nu le observi, le vei face în permanență. Categoric. Luând celălalt exemplar de lângă, bufnița, pasărea înțeleaptă a poporului englez, după cum ai spus tu, că atâtea și atâtea persoane au venit și ți-au declarat și ai avut cereri. Cât ar dura realizarea unui astfel de artefact ca și model, adică făcând o comparație între urs și bufniță, care e mai ușor de realizat? Un pic mai ușor de realizat ar fi bufnița, pentru că, dar nu mai ușor de realizat, într-un timp mai scurt, pentru că nu are toate acele striații ca ursul, ca și ursul din cap până în picioare, ea are doar pe piept, undeva la spate, iar aici se scutează aripile. Dar și ea necesită, depinde de mărimea ei, tot aproape cam o zi, tot în jur de o zi. Dar tu ai avut pe cineva în familie care a avut această pasiune pentru sculptură, poate un bunic, tatăl sau... Nu aș putea să spun că am avut chiar pe cineva. Străbunicul meu mai făcea ca și un hobby cu lemn, mai lucra cu lemn, confecționa cutii de table sau diferite piese care încap într-un apartament, nici de cum lucru cu drujba în apartament. Am înțeles. Cam atât, dar restul, familia mea le-a plăcut educația fizică. Sportul. Da, pentru că e o disciplină foarte importantă. Adică eu nu am întâlnit niciun om de succes care să nu fi făcut sport în tinerețea lui. Deci toți oamenii de succes care reușesc și fac anumite lucruri în viață notabile, toți, în vremea tinereților, au făcut un sport. Așa este. Din punctul meu de vedere, este educație nu doar fizică. Este și un alt mod de a petrece anii tinereții, copilăria. O altfel de educație față de cea din fața blocului. Categoric. Și toate provocările, și nu neapărat provocări, dar tentații care sunt și căi, care să nu le numim în altă, de căi greșite pe care poți să o ia. Da, așa. Trecând la celălalt, șoim sau vultur, cum l-ai numit-o? Vultur în aterizare, aș putea spune. Aterizează pe un cuib doar de frunze, am făcut aici. Acesta este un exemplar care a durat un pic mai mult, și anume cam 2 zile. Fiind foarte multe detalii la frunze, la pene, mă scuzați, la ambele aripi, cu aripile deschise și pe o parte și pe alta, a durat un pic mai mult. Dar este un exemplar care nu este de vânzare. Este pentru mine. Te regăsești în... Nu neapărat că mă regăsesc. Este o lucrare care mie mi inspiră activitate. Eu când mă uit la el îl văd activ, ca și cum s-ar mișca față de acest urs care doar se uită, eu știu. El nu se mișcă, dar... Am înțeles ideea. Deci vulturul asociat, pentru că și pe drapelul țării noastre românești avem vulturul. Este un simbol al puterii, adică dacă stăm să analizăm în regnul animal, da? Adică pe partea terestră am putea să numim că leul pentru curajul său, pentru ferocitatea sa, pentru încrederea pe care o are în el, pentru că nu e cel mai mare animal. Adică elefantul este de infinit ori mai mare decât el, dar e modul în care gândește. Elefantul când vede leul zice fuge, prădător, știi? Cel care mă mănâncă. Pe când leul când vede elefantul se gândește prânz. Ai înțeles? Mare. Da. Și mă gândesc că la fel în regnul păsărilor este prădătorul de top, este vulturul, da. Un simbol. Este atât pentru noi, cât și pentru americani, cât și pentru mulți alții. Da. Ok, uitându-mă pe bannerul tău din spate, observ foarte multe alte modele, printre care și veverița. Cât ar dura realizarea unei veverițe? 9 ani. 9 ani de zile. Nu, veverița de obicei nu poate fi într-o mare dimensiune. Oarecum este într-o dimensiune este micitică, da. Ea dura, să spun, cam aproximativ 2 ore. Cam în 2 ore este gata. La o dimensiune de 30-40 cm. De ce bucată de lemn ai avea pentru a scoate această mică piesă de artă? Lungimea dorită
30-40 cm, mai mult n-aș recomanda că nu mai arată aveveți drăguță, arată poate altceva. Și diametru să aibă tot la fel, un 30 cm, 25 de centimetri diametru, bușteanul. Am înțeles. Este un anumit tip de lemn pe care tu îl selecționezi în momentul în care construiești un artefact, construiești dai formă unui astfel de piese de artă. Adică trebuie să fie uscat lemnul sau folosești și lemnul verde, trebuie să fie un anumit tip de lemn. Spre exemplu, la urs, ce tip de lemn ai folosit? Majoritatea sculpturilor pe care le am aici sunt făcute în Anglia îi spune cedar, white cedar. Este un tip de conifer care se sculptează foarte, foarte ok. La textură se asociază cu cașcavalul, de asta îi se spune cedar. Fiecare lemn este diferit. Lucrez în lemn tare, doar comenzile lucrez în lemn tare, doar clientul dacă vrea un anumit lemn, atunci îi procur. Dă-ne niște exemple de lemn tare. Stejarul, în primul rând, este numărul 1, stejarul. Apoi aici, în Anglia, mai găsim ash, dacă nu greșesc în românește, frasin. Paltinul, la fel este un lemn tare, dar are o structură foarte, foarte întortocheată, să-i spun așa, paltinul. Dar este ok. Cam astea ar fi cele mai frecvente, în special frasinul, care este din Belșug aici în țara asta. Frasinul. Deci la ei abundă frasinul. Da. Am înțeles. Cât de greu este să faci rost de acest material? Destul de greu și cred că va fi din ce în ce mai greu. Cred că va fi din ce în ce mai greu, că dacă toată lumea taie copacii, nimeni nu pune înapoi, de unde? Crezi că vom ajunge și noi în România în aceeași situație? Eu cred că suntem. Eu cred că suntem, dar suntem mințiți frumos. Părerea mea. Pentru că vedem zi de zi transporturi necontenite de lemn. Necontenite. Toată lumea taie. Nimeni nu se gândește să planteze ceva în loc. Toată lumea taie. Observ și partea de ochii de la toate aceste artefacte. Adică sunt ochi puși, sunt ochi de sticlă sau ai încercat vreodată să cumva să decupezi și din lemn și eventual apoi să tratezi lemnul și să-i dai oarecum forma ochiului. Am încercat aproape toate metodele. Ochii pe care îi vedeți acum sunt din plastic. Pentru că, datorită cererilor, am fost îndemnat să folosesc ochi de plastic pentru că arată mult mai natural. Au acea sclipire care atrage privire într-o grădină, într-o terasă, eu știu. Puteți privi acest bătrânel, el are ochii sculptați, nu sunt așa evidențiați de la distanță. Dacă îmi dăm mai aproape, se pot vedea, dar de la distanță foarte slab. Crezi că vom ajunge vreodată, poate nu în timpul vieții noastre, dar în deceniile ce stau să vină, în secolul ce stau să vină, dacă nu reușim cumva să ne trezim și să acordăm mai multă atenție naturii, crezi că vom ajunge vreodată să vedem mare specii din regnul animal doar așa, sub formă de artefact, pentru că ele vor dispărea? Ar fi trist. Dar crezi că vom ajunge vreodată acolo? Deja suntem, cumva. Toată lumea, la orice muzeu, copiii merg și primul animal care învață copiii mei este dinozaurul. Pe care îl învață la școală. Dinozaurul, unde? Cine a văzut cineva? N-a văzut nimeni, doar din poze și din... Da, bineînțeles, acum multă vreme. Aici, în Anglia, cu siguranță, toți românii stabiliți în Anglia știu că la ferme se vizitează animalele pe care noi le avem în curte. Porcul, oaia, rața, găina. De ce? Pentru că ei nu le mai au în curte, ei doar la ferme. Eu cred că ușor ne întindem spre ceea ce tu îmi spui. Dar în momentul de față, în Anglia, ca și animale de pradă, știu că nu mai au urși, nu mai au lupi. Ce mai au? Mistreți? Vulpe? Da, cam atât. Mistreți, vulpe? Foarte rar mistreți. Vulpe, da, sunt din Belșug. Diferite Prima mea tipuri de plimbare în căprioare. Anglia aici, eu mă uitam prin pădure, la păduri mă refer. Nu-mi venea să cred cât de relaxat puteam merge fără a vedea niciun animal și eram relaxat, dar
îmi puneam și semn întrebare. Parcă pădurea ar trebui să fie a lor, nu a noastră, a animalelor. Da, pentru că este un echilibru, toate sunt într-un echilibru și un echilibru foarte fin, pe care noi nu l-am înțeles și continuăm să ne încăpățânăm, să nu-l înțelegem. Așa este, Până într-o din zi. păcate. Da. Văd aici o broșură. Despre ce este vorba? Este unul, da, aici am un catalog, un mini catalog, Poți să-l arăți și la cameră, să-l vadă cei care... pe care eu iau aceste cataloage cu mine la show-uri din lumea, când lumea le răsfoiește, se uită și aleg comenzile. Am înțeles. La câte show-uri din Anglia ești prezent? Adică și cât de frecvent ești întâlnit la toate aceste show-uri? Mergi doar la târgurile românești sau mergi și la show-urile specifice, naționale, de aici din Anglia? La târgurile românești am fost o singură dată. Care este târgul unde ai mers? La Leeds. În zona Leeds. La Leeds, târgul românesc. Din zona Leeds, din Din zona zona orașului Leeds. Așa. Și show-urile la care participi sunt peste Vestice. toate, adică pe tot teritoriul... Tot teritoriul Angliei, în special la sud. Londra și mai jos de Londra. Londra și mai jos de Londra. În Scoția ai ajuns? O singură dată am fost în Scoția, doar cu o lucrare, nu am fost la show. Am înțeles. Da, toate show-urile la care sunt prezent sunt englezești, country show, și sunt, cum am spus, la Londra și mai jos de Londra. Dar spune-mi un lucru, Sorin. Cum sunt scoțienii ca și recepție la arta ta, la sculptura ta în lemn folosind drujba? Sunt curios de cum se raportează ei la arta aceasta a ta. În general, țările scandinave apreciază lucru manual și mai ales lucru în lemn. Pe lângă obiectele antice, antichitățile, că au foarte multe anticariate. Da, apreciază de dovadă din asta am câștig traiul. Sculptura în lemn. Crezi că și noi ar trebui, noi ca români, țara noastră ar trebui să acordăm mai multă atenție și mai multă apreciere celor care fac acest lucru, pentru că avem tot felul de sculpturi, avem cu adevărat maestri, mai ales în Maramureș, dacă mergi rămâi fascinat, de-a dreptul fascinat. Mă gândesc că pentru tine este o plăcere să mergi acolo, este mediul tău. Da. Și atunci crezi că și noi ar trebui să fim mai receptivi și să căutăm să învățăm și să apreciem mai mult ceea ce avem, pentru că noi românii, cumva, am înlocuit tot ceea ce ține de lemn cu metalul. Obișnuiam să avem porți de lemn, garduri de lemn foarte frumoase. Ei, în momentul de față a venit zidăria, a venit cimentul, a venit metalul. Și nu mai vezi, oarecum ai putea să spui, niciun gard viu. Toate sunt garduri artificiale, am putea să le numim. Pentru că lemnul, da, este un material viu. Că s-a uscat, este tăiat, este acum, dar totuși este un material prietenos cu natura. Pe când cimentul nu va fi niciodată un material prietenos cu natura. Așa este. Metalul nu va fi niciodată un material prietenos cu natura. Și atunci, cum crezi tu că... Adică cum am putea să schimbăm percepția noastră a românilor de acasă, asupra valorilor pe care străbunii noștri le-au lăsat și cumva noi nu le mai apreciem, nu le mai dăm sens. Punem metal, scoate lemnul. Cred că doar prin cultură. Adică să fim foarte bine informați despre istorie, ce era apreciat înainte, ce nu era apreciat. Iar acum noi, din punctul meu de vedere, suntem o nație de oameni foarte grăbiți, iar un lucru bun început am vrea să se termine imediat, cum ar fi o casă. Cine își face casă, imediat să o vadă la gata. Iar imediat la gata nu se face lucru manual. Imediat la gata, cum ai spus, gardul imediat metal, l-a făcut, termopan, rigips, a ridicat casa. Așa pe când o casă din lemn, gen casele hobiților sau casele din Bușteni, sunt un pic mai, necesită un pic mai mult timp, mai multă atenție, tratamente anuale, poate lemnului, tratament ignifug, fungifug, Da. sunt altele. Dar eu încă, ușor vom aprecia și noi lucru manual. Deja românii, din punctul meu de vedere, încep să aprecieze obiectele vechi, obiectele țăranilor de demult. Și încet va ajunge și la lucru manual. S-a întâmplat să mergi vreodată pe stradă și să fii oprit de un cetățean și să zică bravo, am văzut că ai dus sculptura noastră mai departe, ai dus-o peste hotare, suntem mândri de tine. Mă refer în momentul în care te-ai reîntors acasă. Poate din bătrâni, cei care apreciază foarte mult. Aici, în Anglia sau în România? În România.
În România, prieteni de-ai mei vechi. Prieteni de-ai mei vechi, da, într-adevăr, când știu că sunt înapoi în România, mă întreabă cum ai făcut, de ce am luat pasul ăsta, de ce? Pentru că ei știau că calea mea era alta. Sportului, era dedicată sportului. De străini, doar aici în Anglia, englezi mă mai recunosc la show-uri, la alte show-uri, că ei vin anual în fiecare. Mă recunosc, da. Cât de des sunt aceste show-uri la care mergi? Sunt săptămânale? Sunt lunare? Cam lunare, sunt lunare și încep în perioada mai, cam în mai, până la sfârșitul septembrie. Sunt lunare, unele chiar și 2 ori pe lună. Am înțeles. Două într-o lună, da. Am înțeles. Iar la aceste show-uri, bineînțeles, tu aduci din toate lucrările tale, le expui și oamenii pot și cumpăra la aceste Pot cumpăra, noi facem și demonstrații acolo, show-ul durează 2, respectiv 3 zile în funcție de show respectiv. Facem și demonstrații 2 zile, adică sculptăm în fața oamenilor, le răspundem întrebărilor, stăm la povești, cam asta e partea de sculptură. Sunt și alți artizani acolo, cu forji, în fier, fac potcoave, sunt diferite arte și meserii. Am înțeles și știu că la multe din aceste show-uri vin și foarte multe meserii care, iată, au apus, spre exemplu, cum ar fi cu potcoavele, înainte era o necesitate foarte mare. Principalul mijloc de transport erau caie. Încă este. Da. Încă este o destul de mare necesitate. Încă este, ai zice. Ei, și la noi în România este, pentru că, iată, noi în continuare avem o strânsă legătură cu... Da. Și ne folosim ca și mijloc de transport și multe altele, adică mai ales în partea rurală. Pentru cei care vor să te găsească, unde te pot găsi, cum pot da o comandă, cum pot da de tine, să dăm și aceste detalii, pentru că mi se par foarte importante și ceea ce faci este foarte frumos, este un lucru special și atunci merită să fie expus oamenilor, pentru că sunt foarte mulți și știu și eu personal care au această înclinație către sculptura în lemn. Pentru cei ce vor să mă găsească, am aceste flyere care eu le iau cu mine la fiecare show. Este pagina mea de Facebook, Chainsaw Carving, Wooden Art. Site-ul, am un site, încă lucrez la el, nu este gata. Cum se numește site-ul? Chainsaw Carving, Wooden Art se va numi la fel. Un număr de telefon de WhatsApp, este numărul meu personal, mă poate scrie la orice oră. Lucrările, când se face comanda, se percepe un mic depozit pentru a asigura locul în coadă, să spun așa. Iar pe durata progresului vom ține legătura prin acest număr de telefon, prin WhatsApp, cu poze, video, în legătură în permanență cu clientul, să ne asigurăm la sfârșit că este ceea ce își dorește. Nici de cum un produs de la un magazin. Am înțeles. Deci e o strânsă legătură cu clienții. Preiei comenzi doar pe teritoriul național, aici, în Regatul Unit al Marii Britanii, sau ai făcut și comenzi din exterior, spre exemplu? Deocamdată doar aici. Doar aici. Deocamdată doar aici. Voi încerca și în România. Pentru că mi este un pic mai ușor, fiind țara mea natală. Dar deocamdată aici. Eu văd un potențial foarte mare, sunt lucruri foarte frumoase și acum să fim serioși, adică un urs, ok, îl poți întâlni în natură, de multe ori ai vrea să nu îl întâlnești, pentru că poate fi și o întâlnire care ia o altă întorsătură, dar astfel de artefacte îți bucură ziua, mai ales dacă iubești natura, iubești animalele, iubești arta, pentru că vrei, nu vrei, este artă. Cred că sunt foarte la îndemână și îți bucură ziua și... observ, lângă vultur, mai ai un artefact, este un lup sau ce este mai exact? Da, este un lup, tot inspirat din țara mea natală, și anume lupul dacic, care este capul unei linguri, aș putea spune. Care este semnificația? Deci lupul dacic și capul unei linguri, deci este cum ar veni sursa poporului dacic? Aș spune poporului gurmand. Poporului gurmand. Aș spune poporului gurmand, da. Am înțeles, deci este vorba despre un lup dacic
și practic cumva l-ai corelat cu acea lingură imensă. Eventual când gătești ceva în curte, ai putea să o folosești, nu? Ai avut și astfel de comenzi pentru privat, pentru public? Da. Mi s-a cerut, aceasta este pentru mine, nu este de vânzare, dar mi s-a cerut de un client și apoi am decis să fac și pentru mine. Am înțeles. L-ai întrebat de curiozitate la ce o folosește sau este doar ca și artefact în casă? Am spus că am văzut tot așa pe internet, pe unele aplicații și fiind la un târg, la un show, m-a întrebat dacă pot face cât timp el este la show. Am înțeles. Și da, s-a făcut în aproximativ 3 ore și clientul a cumpărat și a fost foarte mulțumit. Ei, toate aceste show-uri de care tu mi-ai zis, povestește-mi, spune-ne puțin despre ele. Care e atmosfera acolo? Cum sunt oamenii? Adică, pentru că poate mulți ascultă, ok, show, dar vreau să știu un pic despre ce este vorba. Poate aș merge și eu, poate am și eu plăcerea. Cum pot afla întâi de toate despre ele și când sunt organizate? Există un site, există o pagină de Facebook unde sunt anunțate anterior? Cum funcționează aceste lucruri? Sunt site-uri, da, sunt site-uri și ale organizatorilor. Iar ca și activități vin foarte mulți trader și artizani. Deci suntem noi cu sculptura, sunt cu fierul, sunt cu demonstrații de cai, cai foarte rari, aș putea spune. Sunt cu motoare foarte vechi pe aburi, pe cărbuni, utilaje grele, tractoare în general. Diferite activități pentru copii, baruri, terase. Aș vrea să ne oprim la partea de cai, mi-ai spus, pentru că și noi avem o pasiune pentru ei. Și atunci, ce fel de show fac acești oameni cu cai? Ai zis că sunt niște cai foarte rari, adică sunt niște cai dresați, vin acolo, fac anumite prezentări, sau despre ce este vorba? E un fel de rodeo sau nu are legătură? În primul rând îi prezintă. Fiind foarte rari, sunt niște cai care aici în Anglia îi vedem numai pe la poliție, aș putea spune. Niște cai foarte imensi. Cai înalți, cai mari, ok. Înalți și bine dezvoltați. Îi îmbracă în fel și fel de decorațiuni, iar apoi fac și la fel un fel de battle. Cavaleri se îmbracă în straie vechi, de pe timpul războiilor și fac activități pentru toată lumea. Am înțeles, deci cumva e un fel de prezentare a unui timp trecut, a unei vremi ce de mult a apus, lupte între cavaleri, poate anumite scene din perioada de confruntare, perioada de război. Ei, și la partea aceasta de sculptură în lemn cu drujba, ești singurul care participă sau mai sunt și alții? Mai sunt și alții, suntem cam 3 și 4, nu suntem mai mult de 4, noi cu drujba. Pe tot teritoriul Angliei? Nu, la show-urile astea la care mă prezint eu. Ok, și acestea în ce zonă sunt? Ai zis Londra și sud de Londra. Sud de Londra, Kent, Dover, Amersham. Vin foarte multe persoane, e vorba de mii, zeci de mii chiar. Show-ul se întinde pe 2-3 zile. Dar eu am stat de vorbă doar cu englezi, în mare parte, din Republica Cehă. Sunt mai multe categorii de oameni. Și români, am întâlnit și români care au venit, da. Superb. Cum a fost raportarea lor la toată această activitate a ta? Așteptau. Cred că au fost uimiți într-un mod plăcut. Da, într-un mod plăcut, adevărat. Nu se așteptau să fiu român. Apropiindu-se de zona în care noi făceam activități, m-au abordat în limba engleză. Pentru că nu știau, bineînțeles, cine ești. Nu știau cine ești. Apoi mi-am dat seama că sunt român și am început să vorbim. Uite, asta e un lucru formidabil. Adică te întâlnești la mii de kilometri distanță și cumva poți recunoaște din start un român de-al tău. Și îl recunoști după chip. Deși toți avem un chip unic, îl recunoști după ochi. Adică cum ai descrie tu? Adică cum îi recunoști tu? Adică cum recunoști tu un român? Adică pentru că știu că avem același pachet informațional, același pachet biologic, genetic, de unde venim, ca și entitate de neam, de nație, de popor, însă sunt curios cum îi recunoști tu. În primul rând, eu îi observ după accent, după cum vorbesc.
în engleza, după cum vorbesc engleza lor, eu îmi dau seama că e român. Al doilea rând și după port. Românii se îmbracă total diferit, față de englezi sau chiar și alte nații, alte culturi. Este ușor de recunoscut, nu cred că trebuie vreo pregătire specială. Ai spune că noi ne îmbrăcăm mai bine sau ei se îmbracă mai bine ca noi? Depinde ce înseamnă bine. Subiectiv, știu. Englezii, din punctul meu de vedere, se îmbracă mult mai calitativ. Hainele și încălțămintea de o calitate superioară. Și la noi, dar nu la toți. E unul dintre factori după care și accentul ai zis. Ok. Ți s-a întâmplat vreodată în timpul unui show să vină cineva la tine și să zică am o propunere de afaceri pentru tine, adică vreau 20-30 de exemplare de genul. Ți s-a întâmplat vreodată o comandă astfel de mare sau poate neașteptată? Da. Ai avut și astfel de cereri? Pot spune că lucrez cu 2 magazine în altă zonă, care eu le distribui și vând produsele mele. Ești furnizor pentru acele magazine. Ok. Da. Am putea, dacă bineînțeles se poate, ce fel de exemplare produci pentru aceste magazine? Majoritatea bufnițe. Este cerere foarte mare. Veverițe, animăluțe în general. Bănci, le fac și bănci pentru grădină. Majoritatea sunt pentru outdoor, pentru afară, toate produsele mele. Sunt recomandate pentru a fi depozitate afară. Bănci, da, le fac bănci sculptate, diferite animăluțe pe laterale și preiau și comenzi prin ei. Prin acele magazine eu iau și comenzi. Dacă văd o bancă, de exemplu, cu urși, dar ei vor una cu vulturi, prin magazinul eu iau comanda și o fac și... Furnizezi lună de lună. Mă gândesc că ești furnizor principal pentru aceste 2 magazine lunar. Deci, pentru cei care vor un produs, automat s-ar putea să fie și o perioadă de așteptare. Nu se poate întâmpla de pe zi pe alta. Pentru că ești destul de ocupat. Chiar sunt destul de ocupat în perioada caldă. Cum este sezonul rece? Cum trece sezonul rece, dacă aș putea să te întreb? Sezonul rece este un pic mai dificil, dar se poate trăi și în sezonul rece, pentru că avem luna decembrie, care este luna cadourilor. Lumea își face cadouri între ei. Mai este un festival, mai sunt târguri, nu show-uri așa mari, 2-3 zile, dar se fac târguri de o zi, târg de toamnă, târg de iarnă, la care particip tot englezești, în diferite locații. Și este ok la final. Deci se compensează una cu cealaltă. Se compensează. Asta e un lucru foarte bun. E un lucru foarte bun. Deci nu cumva, bineînțeles, fiecare activitate are și provocările ei. Nu poți să te aștepți. Adică și o afacere. Ai primii 10 ani sau poate mai bine de 10 ani în care sunt urcușuri, sunt coborușuri și apoi și după. Adică nu poți să te aștepți că e o linie constantă sau... Dar ai spus un lucru esențial și cred că ar trebui să intrăm un pic și asupra lui, să ne concentrăm. Toate aceste produse ale tale sunt făcute pentru a fi depozitate în curte, în grădină. Cum tratezi lemnul pentru ca acesta în timp să nu putrezească, să nu se deterioreze? În primul rând, toate sculpturile sunt făcute în lemn verde, cum îl numești, lemn verde. Nu se sculptează în lemn uscat cu drujba. Din ce motiv? Primul motiv care îmi vine în minte acum este că sarașchi. Nu este ca la sculptura cu dalta sau cu ceva foarte ascuțit. Drujba, ea tai și sariașchi. Se sculptează în lemn verde. Fiind lemn verde, eu personal îl tratez antimucegai. Este un tratament care îl cumpăr de aici din Anglia. Antimucegai se tratează înainte de toate celelalte. Înainte de a-l sculpta? Nu. După ce este gata, înainte de ultimul tratament, să-i spun așa, ăsta ar fi primul tratamentul antimucegai, pentru că el pătrunde în lemn și îl ajută o singură dată, o singură aplicare este suficient. Iar apoi, fiind verde, eu nu îl tratez cu lac, pentru că el are nevoie să se usuce încet. Îl tratez cu ulei, orice ulei pentru lemn.
Uleiul ajută lemnul să-și mențină apa în interior, să-și menține seva în interior. Menținându-și seva în interior cât mai mult, el are parte de uscare lină. Având parte de uscare lină, se evită pe cât posibil crăpăturile. Mari, mici. Orice lemn crapă. Dar asta depinde. Deci secretul ar fi să-și mențină seva, cumva. Menține seva ca să aibă parte de o lucrare, de o uscare, lină, înceată. Trebuie de știut de a evita razele soarelui directe în primele 6 luni, aș putea spune. Deci primele 6 luni după ce l-ai primit, e de preferat să nu-l ții chiar expus la soare. Soare pentru că atunci ce se întâmplă? Se usucă repede. Se usucă repede, crapă mai repede și crăpăturile sunt mult mai mari. Ar trebui suspendat pe o mică bază, lăsând aerul să circule și pe dedesubt, la fel să aibă parte de uscare uniformă. Iar tratarea cu ulei, pe cât de des este posibil, în perioada de vară necesită mai mult tratament. Des înseamnă cam o dată la 2 săptămâni, o singură aplicare cu pensula, nu necesită nicio altă strategie sau artă, sau doar cu pensula, aplicat ulei și asta trebuie repetat în fiecare vară? Nu în fiecare vară, dar mai mult în primăvară. În prima vară. Ok, deci după ce l-ai primit, l-ai produs în primăvară. În primăvară. Iar când lemnul este complet uscat, conform cărților se spune că lemnul se usucă cam 5 cm pe an. Deci dacă avem o scândură de 5 cm, ea s-ar usca într-un an. Dacă avem bușteanul ăsta de 30 cm diametru, dar raza este de 15, cam în 2 ani jumătate ar fi uscat complet. Bușteanul uscat complet. 2 ani jumătate eu personal îl mențin cu ulei. Îl tratez cu ulei. După ce este uscat complet, dacă are crăpături, le repar. După ce este uscat complet, dacă are crăpături, le repar. Cum le repari? Depinde de lățimea crăpăturii. Dacă sunt mici crăpături, cam cum ar fi aici, le umplu cu... Este o substanță care se umple pentru lemn, wood filler, se spune aici. Le umplem și se șmigheluiește la nivel. Iar dacă sunt mai mari, cu aracet, cu pene de lemn, iar apoi se sculptează la forma inițială. Iar când este complet uscat, abia atunci eu aplic lac pentru exterior. Și este o sculptură care va dura 10 de ani. 10 de ani. Ok, acesta e tratamentul în primă fază, dar ulterior, după 5 ani, după 10 ani de zile, cum ar trebui menținut? Deja din al 2-lea an avem lac pe el. Lac. Okay. Dacă el este ținut în soare foarte mult, chiar și cu lacul respectiv, el de la fenomenele meteo, soare, ploaie, în ani de zile se începe să exfolieze. Mai dăm un strat peste. Lac incolor. În momentul în care aplici stratul peste, va trebui să șlefuiești din nou tot sau doar îl aplici peste? Adică nu riști să se exfolieze? Nu. Fiind lemnul uscat, lacul îl îmbracă complet. Iar vis-a-vis de ce m-ai întrebat, de șmigheluit, depinde cât de mult este exfoliat. Depinde cum arată. Asta noi decidem. Dacă mie îmi place cum arată, îi dau peste. Dacă nu, îl șmigheluiesc un pic și... Este un aparat anume cu care îl șmirgheluiești sau folosești orice ai la îndemână, gen șmirghel cumva pentru lemn? Destule aparate. Dar fiind zone mici... Te întreb, pentru că au striații, spre exemplu, te uiți la urs, sunt striațiile blânii. Ei, și atunci nu e atât de simplu să-l faci tu, pentru că riști să intri în striații. Da, și atunci ai stricat toată forma. Striațiile blânii sunt făcute cu drujbă. Iar eu, când va trebui să-l sculptez la forma inițială, tot cu drujbă o voi face. Eu. Mi se pare fascinant cum reușești tu să faci cu drujba toate aceste striații de păr, adică de plană. Drujba pentru această
pentru acest obiect nu este doar una. Sunt mai multe. E o nouă. Ok. Hai să discutăm și despre asta, pentru că e cu tot o altă lume, pentru că mulți din telespectatori se pot uita și zice, ok, am și eu o drujbă acasă, am un lemn, mă apuc și fac. Dar spune-ne tu mai multe. Cum e tot procesul? Este un tip de activitate în care dacă nu evoluezi, dacă ajungi să-și câștigi traiul și nu evoluezi în scule în primul rând, rămâi acolo jos și te vei rezuma doar la, nu știu, ciupercuțe sau un hobby. Te vei rezuma la hobby ca să nu... Da, am achiziționat în timp 9 drujbe, diferite mărimi, diferite capacități cilindrice, diferite lame, diferite... Ai putea să ne spui mai multe detalii, pentru că tocmai asta e partea care la mulți lipsește, știi? Adică câteva detalii, dacă poți să scot de la tine, în toată această artă, pentru că e o artă ceea ce faci. Adică 9 drujbe, ca și mărime, cum sunt toate, ce fel de lamă au, cum, câteva detalii. Fiind încă în floarea vârstei, mulți sculptori mai înaintați în vârstă așteaptă și au o mică pauză și așteaptă să se răcească drujba. După primul rezervor consumat, așteaptă să răcească drujba în 20 de minute. În momentul în care ei își iau și o pauză de o băutură sau... Eu le schimb. Dacă una s-a încălzit și încă mai sunt în putere, mâinile nu sunt foarte obosite, o schimb, o dau deoparte pe una, o iau pe alta. Și tot așa, ușor, ușor, revin la cealaltă. Dar drujbele pe care le am sunt diferite dimensiuni, de la 1 metru lama până la 12 cm. Ok, și cea de 12 cm să înțeleg că e pentru detaliile astea fine. Da. Și partea asta cu lama mare de 1 metru, cum ai menționat-o, asta e pentru secționarea bușteanului la partea de început, în momentul în care dai partea mai solidă, partea mai... Da. Pentru a elimina bucățile mari. Ușor, ușor să o ducem la forma care ne dorim. Deci, practic, decupezi, ursul e deja acolo, doar trebuie înlăturat, excesul de material. Deci 9 drujbe. 9 drujbe și altele. Flexuri, la fel. Diferite rașpile electrice, diferite capete, capuri de rașpi, ascuțit, neascuțit, rotund, semi-rotund. Ce zic ai tăi? Ce zice tatăl? Ce zice mama, părinții, soția, copiii? Împărtășesc această pasiune, această... Este foarte important pentru mine ce spune soția, în primul rând. Pentru că cu ea îmi trăiesc viața. Și mă susține, este susținătorul meu numărul 1. Că altfel nu făceam. Altfel nu plecam la drumul ăsta. Foarte frumos. Foarte frumos. Iar familia mă susține orice aș face. Ca în cazul tuturor. Întrebarea mea era alta, în sensul că sunt încântați, au și ei aplicarea aceasta către ceea ce faci tu. Adică ai văzut în copii o aplicare către sculptură, au venit la tine să zică, sau poate sunt încă mici, să înveți și pe ei să facă sculptură folosind, iată, drujba. Copiii mei încă sunt mititei, ei sunt la nivelul în care nu au ce să învețe, mai mult m-ar încurca. Câți anișori au? Cel mic are aproape 2 anișori, iar cel mare mâine împlinește 7 ani. Ei încă nu, doar cel mare un pic îl mai iau cu mine la unele lucrări prin oraș, pentru că eu lucrez nu doar la mine nu doar în spațiul meu, mă și deplasez în curtea clientului, dacă are un buștean în pământ, eu fac lucrarea direct pe domeniul lui și rămâne acolo veșnic. Asta mi se pare fascinant. Adică în absolut orice fel de buștean, tu poți să mergi acasă la client și să îi faci o operă de artă? Da. Am aici în spate, nu știu dacă se poate vedea, această lucrare. Clientul este din Lord of the Rings, Ring Rate, spune, este un buștean din Frasin, este în pământ, iar are o înălțime de aproximativ 5 metri. Se află în Rosendale, cine cunoaște zona. Restul nu sunt în pământ, sunt la mine
în spațiu. Dar puteți vedea foarte multe la mine la pagină, foarte multe lucrări în pământ, din Pentru muștin. cei care nu știu, care este pagina ta de Facebook, încă o dată? Pagina mea de Facebook este Chainsaw Carving Wooden Art. Chainsaw Carving Wooden Art. Unde puteți vedea foarte multe lucrări, respectiv toată activitatea mea. Show-uri, lucrări în desfășurare, în derulare, toată activitatea mea legată de acest domeniu. Chainsaw Carving Wooden Art. Cum îți vezi viitorul cu această activitate pe care tu o desfășori? Cum te vezi peste 5 ani sau peste 10 ani de zile? Sunt foarte, foarte prosper. Sunt foarte optimist. Eu sper să acaparez cât mai multe zone și țări. Să călătoresc, asta îmi doresc, să călătoresc cu familia și să călătoresc spre a onora comenzi și a vedea cât mai mult din acest glob pământesc. Mi se pare formidabil. Deci, foarte optimist în ceea ce privește viitorul, tocmai și din diferite considerente, adică oamenii, cumva, este și o trezire așa în lume, dacă ai sesizat-o, care oamenii tind cumva să acorde mai multă atenție naturii, animalelor, a tot ceea ce ne înconjoară. Și atunci arta capătă și ea, are și ea, își găsește din ce în ce mai mult locul în inimile, în sufletele și în spațiile și casele oamenilor de peste tot. Înainte de a închide, aș vrea să abordăm și această parte, dacă se poate, în linii mari, eventual un preț pe metru liniar sau un preț a unei opere. Spre exemplu, dacă cineva vine la tine și zice: Sorin, iubesc acel vultur pe care l-ai acolo, aș vrea și eu unul fix la fel. Al tău cred că are undeva la 2 metri, poate greșesc, în jur de, și atunci la cât ar ajunge o astfel de, dacă poți să ne spui, măcar în linii mari sau măcar în metru liniar, cât ar fi, sau depinde de lemn, în linii mari, dacă se poate, sau dacă poți să ne spui prețul, tu decizi. Da. Nu există metru liniar atâta timp cât este făcut la comandă. Prețul în acest domeniu este foarte, foarte diversificat, pentru că de aceea și conversațiile care sunt pe internet, vorbim în privat, pentru că sunt foarte multe detalii, fiind un lucru făcut la comandă. Deci ursul, acest vultur poate să coste și 300 de lire și dublu și triplu. Același exemplar. De ce? Diferă tratamentele. Dacă cel mai scump ar fi rășina epoxidică, care deja ușor devine popular și la noi. Este cel mai de top sealant, care îl securizează lemnul, păstrează. Diferă tipul de lemn. Dacă este un lemn de esență moale, cum ar fi brad sau cedar ăsta, care nu este foarte tare, este undeva mediu, ar fi un pic mai ieftin. Dacă este din stejar, este mai scump. Dacă este din cireș, este și mai scump. Dacă este din alun, măslin, deci diferă esența lemnului. Diferă dacă este lucrat la mine în spațiu, în hală, sau din buștean în curtea clientului. Deci sunt foarte multe detalii. Deci este în funcție de o serie de criterii și o serie de, bineînțeles, detalii pe care tu le iei în calcul în funcție de cererea fiecărui client în parte. Dar ca idee, cam acestea ar fi în mare prețurile. Evident, este un lucru manual, este un lucru care durează, nu este un lucru care se întâmplă de pe o zi pe alta sau un lucru care e efectuat de o mașinărie, ci este un lucru făcut de un om. Un lucru formidabil. Am vrut să te întreb, cum îți vezi viitorul? Îți vezi viitorul aici sau îți vezi viitorul în România? Adică te-ai întoarce în România să desfășori această activitate? Să încerci să o desfășori și în România? Sau este prematur în momentul de față? Un pic prematur. Dacă m-aș întoarce în România, cu siguranță aceeași activitate o voi face. Asta este garantat.
Ceea ce mă gândesc eu este varianta mea a doua de ce este România. Pentru că mi-ar fi un pic mai ușor fiind țara natală. Încă nu pot să mă decid singur. Dacă ar fi după mine, cred că în România ar fi mult mai ok. Pentru că la noi încă zona de munte încă este activă, încă eu personal o iubesc. Și cred că ușor, ușor vom deveni din ce în ce mai cunoscuți doar datorită acestei zone, din punct de vedere turistic. Ai avut vreodată cerere, pentru că am văzut la tine chiar la intrare, ți-ai făcut un gard personalizat absolut superb. Lucrez la el. Încă lucrezi la el, am văzut, ești în plină desfășurare acolo. Ai avut vreo cerere pentru garduri, pentru porți din lemn aici, nu? Nu, pentru garduri nu, dar voi începe, pentru că trebuie să fac prima oară să vadă omul, apoi ușor, ușor să-l fac cu unul popular. Dar am făcut bănci foarte multe, mese, măsuțe, urși, de exemplu, cu care țin o măsuță în mână pentru grădină, pentru mobilier de grădină în general. Leagăne. Ai făcut și mobilier de casă? Nu. Sculele pentru mobilier indoor, pentru interior, sunt total diferite. Total diferite de sculele pe care eu le am. Pentru aceste artefacte, da. Eu le numesc artefacte, dar sunt niște opere pe care tu le faci cu sculptura. Am vrut să te întreb de asemenea dacă ai vizitat vreodată Maramureșul. Hai să fii surprins, nu. Cred că ți-ar face o deosebită plăcere. Dar pe internet cel mai multe vizualizări sunt de la mine, cred. Ești un fan înrăit al Maramureșului și a tot ceea ce înseamnă arta în lemn, evident, fiind și domeniul tău. Fizic nu am fost încă. În curând, sper. Te-ai vedea trăind în Maramureș, locuind acolo împreună cu familia și desfășurându-și această activitate? Da. Deci nu ai avea o problemă cu această tranziție, să părăsești orașul natal din Galați și să mergi în... Nu, aș sta cu drag acolo. La noi la munte, eu încă sunt un mare fan. Un mare fan. Ai avut bunicii la munte? Da. Bunicii au fost tot din oraș, noi n-am avut prime la țară. Tot din oraș. Deci, vedeți, acesta e un lucru fascinant. Adică te naști la oraș, crești la oraș, dar iată că pasiunea ta și aplecarea ta este către natură, deși nu ai văzut neapărat într-un mod expus la părinți, la bunici, petrecând timp sau poate o vacanță în copilărie, la țară, găsind un buștean și încercând să îndeletnicești ceva în acel buștean și să dai o formă, ba dimpotrivă. Ai început această activitate mult mai târziu. Vezi, de multe ori începem pe un drum, cum ai început tu, campion național, da? Halterofil, și iată că de acolo toată această călătorie a mers tocmai către sculptură. Dacă ar fi să lași un mesaj celor care poate văd acest podcast și au și ei inclinația către sculptură, care ar fi un sfat, care ar fi o încurajare? Pentru că poate unii au încercat și zic, domnule, e foarte mult de muncă, e foarte greu să-i dau o formă, nu reușesc, cred că o să renunț. Sfatul meu ar fi să-și urmeze acel vis care nu îi lasă să doarmă noaptea. Eu am visat la acest lucru și până la 3 dimineața mă trezeam. La 3 dimineața mă trezeam și căutam pe YouTube, pe Google, pe Pinterest. Asta când? Acum 9 ani de zile? Da, cu 5, aș spune. Încercând să acumulez informații, în capul meu numai așa ceva era. Deci devine la un moment dat ca și o obsesie, ai putea spune? Aș putea spune obsesie, da. Pentru că, din punctul meu de vedere, este foarte liniștitor când ajungi să-ți urmezi visul, indiferent care ar fi ăla, iar apoi îți câștigi și existența din așa ceva. Ce poate fi mai frumos? Adică să trăiești și să faci ceea ce îți face plăcere să faci. Așa aș și vrea să ne oprim, pentru că mi se pare formidabil tot ceea ce ai spus. Dacă ar fi să transmiți un mesaj tinerilor, care, iată, astăzi au 12, 13, 15, 17 anișori și vedem că sunt tot felul de vicii, tot felul de tentații. Și de ce nu? Ar putea să aibă și să-și descopere, poate au această înclinație către sculptură în lemn.
Ce le-ai spune părinților și ce le-ai spune lor în ceea ce privește sculptura? Cum ar ajuta sculptura un tânăr? În primul rând, le-aș spune părinților să uite ce au trăit perioada lor. Pentru că a fost total diferită, o altă mentalitate, total schimbată. Iar copiilor le-aș spune să-și urmeze orice vis îl au, iar acel vis, cum am spus, care nu-i lasă să doarmă nopțile. Pentru că fiind mici, vârsta le permite să încerce N căi, N motive, N căi, să aleagă cea care este benefică pentru ei. Să-și urmeze visul. Nu îi reține nimeni, nu vin băncile peste ei, nu au facturi, nu au rate, copiii sunt liberi să încerce ce vor. Bineînțeles, ascultând și de sfatul părinților și cerându-le opinia. I-ai îndemnat să înceapă de la o vârstă fragedă, așadar, da? Pentru că e mult mai ușor, adică în momentul în care eșuezi, e mult mai ușor să te refaci. Adică, pentru că ai 12, 13 ani și atunci chiar dacă începi pentru altfel de lucru și poate nu-i pentru tine, la un moment dat zici, ok, am făcut sculptură, am crezut că e pentru mine, dar iată că am o înclinație spre altceva, pasiunea mea e cu totul altceva. Și atunci nu e o problemă atât de mare. Pe care dacă încep la 30 de ani sau, ce știu, la 40 de ani, e un pic mai, adică un hobby pe care să-l iei cu adevărat și să încerci să faci ceva din el, având în vedere că tu ai și o familie, ai și o rată la bancă în spate sau cine știe ce mai ai, e un pic mai provocator, să spunem. Da, începând de la o vârstă un pic mai înaintată, devii inevitabil un pic mai stresat, mai presat de toate greutățile vieții, să le spun așa. Dar te poți rezuma la nivel de hobby și ușor, ușor vei vedea dacă acel hobby îți va aduce și beneficii materiale. Sorin, îți mulțumesc tare mult! A fost Despre Tine, sunt Marius Apostol, iar până data viitoare, nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube, să dați un like, un subscribe și un share dacă v-a plăcut acest mesaj, astfel încât să ajungă la cât mai mulți oameni și să putem aduce săptămână de săptămână povești frumoase ale românilor noștri. Iată, și de peste hotare, sperăm și din interiorul țării, cât de curând, astfel încât să vă arătăm că se poate. Să vă arătăm că există și o altă modalitate de a-ți trăi viața, de a-ți consuma energia și timpul, lăsând ceva frumos în urma ta și totodată creând o comunitate mai bună prin ceea ce faci tu în locul în care ești tu și în țara în care trăiești. Pe curând!